Oficialii Federației Române de Fotbal au terminat de audiat aproape tot lotul de jucători al Gloriei Buzău, plus antrenorii și președintele Dan Tulpan. La finalul meciului de astăzi cu Rapid CFR Suceava, antrenorul grupării din Crâng, Ion Viorel, a avut câteva declarații referitoare la vizita de la Casa Fotbalului. Am fost unul puțin 4 ore. Deci, ce să vă spun? Am fost întrebat de toate ce s-a întâmplat, cu ce s-a plecat, cum s-a plecat. În turneul din Turcia, toate că ce e normal să le-am răspuns. O să le punem la dispoziție dacă e cazul, dar ne-a cerut documentele. Știm cu toții cine ne dă bani pe aici. Vioara a precizat că îl va da în judecată pe Costin Negraru, conducătorul Comisiei de Integritate din cadrul FRF, dacă acuzațiile acestuia se dovedesc nefondate. Ion Viorel se așteaptă ca în perioada imediat următoare să fie audiați și adversarii Gloriei Buzău din meciurile suspectate de blat. Agresiunea vine din partea celui care acuză, nu? Că nu v-am mai zis că am băut apa acolo, că am stat, mă uit la Marian Roșu că vorbește la telefon, dar vorbește și masorul, vorbesc toți la telefon. Sau la alte bănci nu mai vorbesc la telefon. Când vorbesc antrenorii de la Steaua, când vorbea, eu știam ce îi spune Gigi Becali, dacă îi spunea să altceva. Ce astea sunt lucruri pe care? Să vedem. În interviul de la Digi Sport a spus că îl veți acționa în judecată pe Costin Negraru pentru aceste acuzații. Vă mențineți ideea? Noi întâi să ajungem acolo să... Ei trebuie să demonstreze că noi suntem vinovați și noi trebuie să demonstrăm că noi suntem nevinovați, nu? Și vom vedea. Am spus-o. Este pentru prima dată când am spus-o în fața anchetatorilor cine e de vină, nu? Știm cu toții, sunt 3-4 jucători de aici care au plecat, care aveau conturi pe telefoane, ei jucau, i-au luat. Și în loc să-i suspende sau să le facă ce trebuie, i-au pus împotriva celorlalți, adică celor jucători și a mea și a clubului, celor care nu au conturi. Luni, antrenorul Ion Viorel a fost audiat în dosarul meciurilor trucate. La sediul FRF s-au mai prezentat președintele Dan Tulpan și Marian Roșu, unul dintre antrenorii secunzi. Buzoienii au cerut ca și adversarii lor să fie audiați, iar acum așteaptă decizia oficialilor de la București.